Data viitoare îți arunc cu cărămida. Cum? Se poate face la voi, cu cărămida. Zim că un singur cuțit avem, soldații puli. Zim că un singur cuțit avem. Un singur cuțit avem. Deci echipamentii. Na, és most az 1 óra ide vagy oda, szintet, hogy azt fog segíteni, most hazaveszünk, együl lefekszel? Iată, bine, Hát akkor